Herkese merhaba! Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă invităm să petreceți cu noi un sejur în Turcia. Mai precis vom vedea orașul Marmaris și resortul all-inclusiv la care am stat. Noi am mai vizitat Turcia și dacă vreți să vedeți zona Kuşadası și Pamukkale, vă invităm să urmăriți și acel vlog. Dacă vreți să explorați locuri noi cu noi, vă invităm să vă abonați, este gratuit și 80% dintre cei care ne urmăriți nu sunteți abonați. Deci, luați-vă un ceai sau o cafea turcească și haideți împreună cu noi în această călătorie minunată prin Marmaris. Aproape la sfârșitul de sezon din Turcia, am profitat de încă puțin soare și am ales un pachet de vacanță all-inclusiv. Am stat la Green Nature Spa Resort lângă Marmaris și locația a fost foarte frumoasă, departe de agitația de pe faleză, resortul fiind străjuit pe de o parte de dealuri cu păduri de pini. Mâncarea a fost extrem de variată și fiecare masă a fost o nouă experiență. Resortul avea teme specifice pentru fiecare seară, cele mai interesante au fost seara turcească și seara peștelui. La seara peștelui, majoritatea mâncărurilor au fost din pește sau fructe de mare, unele făcute pe grill, unele în salate. Până și deserturile erau în formă de pește. Și la fiecare masă erau nelipsite baclavalele, ceaiurile și cafelele turcești și fructele. Personalul de la restaurant este foarte ingenios și au mereu idei noi de aranjamente și idei noi de rețete. E adevărat că și ei s-au adaptat și oferă mâncare și pe gusturile majorității turiștilor. Majoritatea turiștilor sunt britanici, așa că cel puțin la fiecare mic dejun aveam posibilitatea să servim și tradiționalul English breakfast cu fasole, ouă și bacon, doar că, fiind în Turcia, nu era bacon de porc, ci de pui. Turcia este o țară parțial musulmană, parțial laică și totuși la niciuna dintre mese nu am fost serviți cu vreun meniu din porc. Mâncarea este fie pește, fie pui, fie curcan, fie vită, vițel sau oaie. În resort sunt și două magazine cu suveniruri, haine de firmă și alte cele și discutând cu localnici am înțeles mai mult despre ce este Turcia și cum este viața reală. Pe această cale îi spunem un mare teşekkürler celui care ne-a explicat puțin realitatea vieții localnicilor. Știe el cine este. În Turcia, sezonul turistic cu vreme de plajă este din luna aprilie până la sfârșitul lunii octombrie. Oamenii care lucrează la astfel de resorturi sunt turci veniți din alte colțuri ale Turciei, unii chiar de la 1000 de kilometri. Ei vin pentru întreg sezonul la resort, unde li se plătește cazarea și masa și în toată perioada lucrează urmând ca la sfârșitul sezonului să se întoarcă acasă la ei lor cu ce bani au reușit să strângă. Anul următor nu au locul de muncă asigurat, așa că vor face din nou căutări pentru a-și găsi un loc de muncă. Viața este grea în ritmul acesta, având în vedere că aproape jumătate de ani ei nu au un loc de muncă. De aceea, mulți dintre tineri și nu numai și-ar dori să ajungă în Europa. Iar dacă Turcia ar fi acceptată în Uniunea Europeană, este lesne de înțeles cât de mulți ar încerca să plece în a-și găsi o posibilitate mai bună de trai. La capitolul mâncare putem spune că a fost multă, foarte variată și foarte bună. Într-o altă seară am avut seara turcească.
Deserturile au fost pe toate gusturile, nu știai ce să alegi fiind atât de multe, prăjituri cu frișcă și cu fructe, torturi, eclere, profiterol, macarons, baclavale, cel puțin 8 feluri. Sortimentele de brânză sunt foarte asemănătoare cu cele românești, de la urdă la brânză de burduf sau cașcavaluri afumate. Aici am fost surprinse din nou să vedem dibăcia personalului în aranjamente de tot felul, inclusiv steagul Turciei frumos desenat pe farfurile de la aperitive sau pe prăjituri. La sfârșitul cinei în stil turcesc ni s-a comunicat că vom putea vedea în arenă dansuri tradiționale turcești. A fost o experiență interesantă și multe dintre dansurile lor parcă semănau cumva și cu dansurile populare românești. Între mese se puteau face mai multe activități, printre care și o vizită la spa, unde am avut acces gratuit la saună, jacuzzi, piscina interioară și sala de sport. Am avut zile cu soare și cu temperaturi de peste 24 de grade. Am explorat împrejurimile resortului, inclusiv orașul Marmaris. În Turcia, la fel ca și în Grecia, mașinile vechi de peste 30-40 de ani sunt încă folosite. Pe stradă am văzut și Dacia noastră, care se pare că era Renault de mulți ani. Chiar dacă Turcia este împărțită între musulmani și laici, moscheile stau drept mărturie că acest popor a fost cândva în totalitate musulman. Sunt foarte multe moschei și chiar în apropierea resortului am putut vedea o moschee. Dacă veniți în Turcia, în funcție de poziția hotelului, să vă așteptați să auziți de 5 ori pe zi chemarea la rugăciune. Cel mai clar se auzea dimineața pe la ora 5. Am plecat pe jos de la resort până în orașul Marmaris. Plimbarea fiind pe faleze, este imposibil să nu fi captivat când de un peisaj, când de altul. Briza marină, sunetul valurilor și bărcile, iahturile și vasele de croazieră te introduc perfect în atmosfera Marmarisului. Majoritatea plajelor care sunt mai aranjate, prevăzute cu șezlonguri și nisip fin, sunt de fapt private, deținute de hotelurile de pe marginea falezei. Pe drum sunt cafenele și restaurante. Seara, restaurantele au o atmosferă vibrantă pentru că au muzică live și spectacole.
Marmaris a fost cândva un sat pescăresc liniștit, dar acum are altă față datorită turismului în masă. Marmaris are o populație de 97.000 de locuitori, dar în sezon populația crește la mai bine de 400.000. Deși Marmaris este cunoscut pentru producția de miere, cea mai mare sursă de venit este turismul internațional. Marmaris își trage numele de la cuvântul grecesc marmaron, care înseamnă marmură, o referință la munții din Marmaris, care conțin depozite de marmură. Plimbarea pe faleză spre Marmaris te duce inevitabil lângă statuia lui Atatürk, ridicată în onoarea lui. Mustafa Kemal Atatürk este fondatorul Turciei moderne, iar din 1923 până în 1938 a fost primul președinte al Republicii Turcia. A făcut mari reforme în Turcia, industrializând-o și modernizând-o spre o Turcie mai seculară. Monumentul este amplasat chiar lângă mare și la sărbătorile naționale sunt arborate steaguri în jurul lui. Nu este doar un simbol pentru localnici, ci și un reper. Am continuat plimbarea spre marina din Marmaris, cel mai pitoresc port de pe coasta Turciei de sud-vest. Locul este plin de viață și puteți vedea iahturi, bărci din lemn, restaurante cu vedere la mare și turiști din toată lumea. Din port puteți face și excursii către câteva insule, Sedir, insula turcească, sau Simi și Rodos, insulele grecești. Când Suleiman Magnificul a vrut să cucerească Rodosul, Marmaris a servit drept bază militară navală. Rodosul era păzit de către cavalerii Sfântului Ioan, iar după un lung asediu, în 1522, Rodosul a fost cucerit de Suleiman Magnificul, iar cavalerii au fost lăsați să părăsească insula Rodos, stabilindu-se în Malta, devenind cunoscuți ca și cavalerii maltezi. Dacă vă amintiți, am discutat despre acești cavaleri în vlogul nostru din Malta. La 2 pași de marină puteți vizita castelul din Marmaris. Conform istoricilor, prima fortificație de pe acest loc datează încă din anul 3000 înainte de Hristos. Castelul actual a fost construit în 1522 de către sultanul Suleiman Magnificul înainte de campania sa de a captura insula Rodos.
În interior este un mic muzeu cu obiecte de olărit, monezi și artefacte datând din antichitate și descoperite în jurul Marmarisului. Fiecare obiect spune o poveste despre cum a evoluat acest oraș de la un sat pescăresc la un oraș resort. De sus, de pe zidurile castelului, puteți admira o panoramă impresionantă. Jos este marina, străjuită de munți și Marea Egee. Castelul a trecut testul timpului în 1957, când a supraviețuit unui mare cutremur de pământ în care cea mai mare parte din Marmaris a fost distrusă. Dacă vreți să vizitați și fântâna arteziană dansatoare, asigurați-vă că o faceți seara după ora 8:30. Ziua nu funcționează. Următoarea oprire a fost Grand Bazar, în inima Marmarisului. Este organizat în labirinturi colorate și pline de viață. Aici puteți achiziționa de la mirodenii turcești, rahat, baclavale și haine de firmă, până la suveniruri, obiecte de ceramică, bijuterii, genți și haine din piele. Dacă vizitați bazarul cu gând să cumpărați ceva, nu uitați să negociați. Aceasta este partea experienței, iar turcii apreciază oamenii care negociază. Rămâneți zâmbitori, prietenoși și bucurați-vă de jocul lor. Aproape la fiecare magazin veți auzi vânzătorii care vă invită să cumpărați ceva de la ei. Chiar dacă nu cumpărați nimic, când treceți prin aceste galerii aveți impresia că pășiți prin istoria Turciei. Cultura bazarurilor este veche de secole în Turcia și își continuă moștenirea cu un șarm modern. La resort a fost o ședere frumoasă, dar a avut și un punct negativ. Noi am fi vrut să ne odihnim mai mult, dar acest resort este plin de viață până noaptea târziu. La restaurantele din resort cântă muzica, uneori și cu karaoke, deci dacă vreți să petreceți vacanța în acest fel, atunci este un resort perfect. Se fac tot felul de activități în timpul zilei, iar seara după cină sunt iarăși activități cu copiii, apoi spectacole pe arena din resort. La sfârșitul sejurului am luat autobuzul care ne-a facilitat transferul de la Marmaris la aeroportul din Dalaman. Dacă v-a plăcut acest vlog, dați un like și nu uitați să vă abonați. Vă lăsăm cu o provocare. Scrieți în comentarii ce v-ar fi plăcut mai mult, o zi de relaxare la resort sau o zi de explorare a orașului vechi și a bazarului.
Vă mulțumim pentru vizionare! Görüşürüz! Pe curând!